S-a lansat Jurnal Anapoda. Ion Ochinciuc, un iubitor de aventură, a obișnuit cititorii cu astfel de volume pline de suspans și originalitate. În weekend, publicul i-a fost alături și oamenii de cultură au vorbit despre ce înseamnă scrierile lui Ochinciuc. Există aici un fel de daimon care trage de mânecă de fiecare dată când este să devieze prea mult de la subiect. Și în al doilea rând, pentru că, așa cum știm cu toții, memoria este calul cel mai nărăvaș care există și nu poate fi stăvinită în niciun fel, aleargă numai și numai unde vrea ea, fără să țină seama de evoluția cronologică a evenimentelor. Jurnalul Anapoda te obligă să nu-l lași din mână. Este o carte aparte care are timpul propriu. Pe lângă importanța unui asemenea jurnal, importanța pentru civilizația românească, nu numai pentru literatură, avem și niște oameni care notează cu acribie uneori, cu sentimentalism de multe ori, ceea ce nu e rău de rău. Pentru ca cei care vorbim de voi să știe că spatele lor nu a fost un loc foarte. Așadar, domnul Teodor Marinescu, cartea este scrisă cu un deosebit nerv, brăzdat, așa cum spunea excelent prietenul și colegul nostru, domnul profesor, domnul Cristian Crăciun, este brăzdată de numeroase personalități din toate, practic, din toate domeniile. Savanți, scriitori, profesori, ingineri, academicieni, oameni politici, pe care dânsul îi zugrăvește cu un talent remarcabil. Cei prezenți au obținut un volum cu autograful îndrăgitului scriitor Ochinciuc. O carte cu pagini multe și interesante a fost lansată la Câmpina datorită pasiunii și talentului. Mi-a zis că nu mai de cronologie. Cronologia duce la o anumită monotonie. Trebuie să rup această monotonie. E adevărat că m-a ajutat, vă dați seama că am și niște suspansul, nici acolo, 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 dar să nu cite cititorul la lectură, m-a arătat și faptul că am în spate vreo 7-8 romani de aventuri. Suspansul era de la casă. Citiți un jurnal Anapoda ca să înțelegeți că timpul îl putem face așa cum dorim. Hazul și suspansul nu trebuie să facă parte numai din cărți.